găsit, dragi prieteni, iată, ne făcusem socotelile pentru această seară. Ele, trebuie să recunoaștem, erau dintre cele mai mărunte, aproape ca de fiecare dată, dar în ultima clipă, iată, am aflat această știre că ne-a amendat CNA-ul cu 25.000 de lei pentru declarații xenofobe făcute la adresa minorității maghiare. Propunerea inițială fusese de 60.000 de lei. Pentru mine și pentru Silviu Mănăstire, adică 550 de milioane de lei vechi pentru mine și 50 de milioane pentru Mănăstire, până am căzut la vot. Se pare, nu s-au înțeles cei de la CNA, au ajuns de acord, însă la 25.000 de lei, 20 pentru Mandea și 5 pentru domnul Mănăstire, încă o dată spun, pentru afirmații xenofobe la adresa minorității maghiare, o emisiune datată din luna octombrie 2016. Acum, sigur că trebuie să fac niște precizări. În primul rând că noi am declarat că CNA-ul e mort. Deci l-am declarat la mortul zilei și pentru telespectatorii care ar putea să pară uluiți că un mort ne condamnă astăzi, trebuie să facem această precizare. Ca în filme, ca în seriale, uneori morții mai și învie. Deși aș vrea să-i informez și chiar să le sugerez avocaților mei, pentru că bănuiesc că iarăși vom ajunge în instanță, să meargă totuși în proces și pe această idee, fără nicio glumă, chiar dacă suntem bine dispuși în această seară și nu o să ridicăm absolut deloc tonul, să prezentăm faptele în modul cel mai elegant și la rece, dar chiar cu responsabilitate i-aș informa că se poate merge în instanță, cred că a venit vremea ca avocații să meargă și pe această chestiune de irresponsabilitate, de lipsă de discernământ a unei organizații, unui organism care practic nu mai are nicio credibilitate și nici n-ar mai avea un mod de existență. Adică și-au bătut joc de tot ce înseamnă venit la serviciu, da? Respect al regulilor, da? Tot ce înseamnă bun simț. Deci, nu știu dacă o astfel de instituție, întreb și eu dacă aș fi avocat, aș merge pe chestiunea, dar poate să-ți dea ție un om responsabil care vii la muncă, îți faci datoria față de cei care te privesc, îți pot da astfel de sancțiuni. Dar acum, ca să revenim, pentru ce această sancțiune? A fost referendumul în cauză la Budapesta organizat de premierul Victor Orban, care a scos maghiarii la vot, pretinzând că migrația în Ungaria ar fi ilegală, și să se exprime prin referendum națiunea maghiară, ca așa să fie expulzați toți cei care se află pe teritoriul Ungariei și să nu mai fie primiți cei care vor veni. Nu s-au prezentat suficienți electori, astfel referendumul a fost invalidat, după care Victor Orban a avut o reacție de tipul DMR-ului la noi, o reacție de asta sangvină și a spus, pe mine nu mă interesează referendumul în sine, nu mă interesa nici înainte. Eu nu voi ține cont de niște chichițe administrative că nu s-a făcut 50%. Eu îl consider valid, dar moralmente acești oameni n-au ce să caute pe teritoriul Ungariei și așa mai departe a trâmbițat că el respectă regulile și voința poporului maghiar. E bine, în contextul ăsta, stupefiant, de fel analizat peste tot în Europa, un caz unic, nicio țară europeană, nicio democrație consolidată n-a propus un referendum pentru expulzarea imigranților din Europa. Nu există așa ceva. Deci Ungaria a fost singura. Ungaria este singura țară care a propus și a construit sârmă ghimpată la frontiere. Nu există nicio altă țară decât în vremurile de tristă amintire, la care mai face referire fără să vrea din când în când fostul premier Victor Ponta. Deci nu există nicio altă țară europeană în această situație. Ei bine, reamintesc, deci în contextul acesta, eu am făcut următoarea afirmație. Dom'le, dacă Ludovic Orban nu respectă nici măcar, Victor Orban, pardon, nu respectă nici măcar rezultatul unui referendum. Referendumul deja era improbabil, era nefiresc, dar era ne la locul lui. El nu respectă nici măcar rezultatul lui, că el a declarat-o, chiar dacă după aia sigur n-a avut încotro, dar asta a fost declarația lui. Ce ar fi, am spus eu atunci în contextul ăsta, să organizăm și noi un referendum, da? Și să întrebăm pe cetățenii români. Doamne, că și așa ne pregătim de referendumul ăla cu corupția. Se spune, domnule, români, doriți să existe în această țară cetățeni maghiari? Și sigur că răspunsul ar fi nu. În proporție de 90% sau de 95%. Ce credeți că ar vota românii? Da, vrem să fie maghiari în țară? Nu.
Deci asta era contextul, nu e nicio xenofobie. Atenție! Încă o dată am fost prost înțeles sau greșit interpretați. E posibil să fie și reavoință. Da? Nu era contextul că eu sunt xenofob. Eu am prezentat lucrurile. În primul rând, nu mi se pare normal ca un jurnalist să nu atace evenimentele de la Budapesta. Păi aia, noi vorbim că țara asta nu este un stat de drept, că aici este corupție, că noi suntem dictatură. Păi de atunci acolo ce e, mă? În România ar fi putut fi organizat un referendum de asemenea mod și într-un astfel de context să-i dăm afară pe imigranți. Păi ar fi fost înfiorător. Vă dați seama ce ar fi suferit România pe plan extern? Imaginați-vă, noi nu știm toate reacțiile, chiar toate, ale Occidentului la adresa Ungariei. Să fi construit sârmă ghimpată și să fi făcut așa ceva. Păi da, cu 100 de ani ne întorceam în trecut. Cum să nu? Evident că am fi înfierat și în România până în ultimul hal. Da, am fi urlat o emisiune întreagă și în fiecare zi împotriva unei asemenea măsuri. Și nu numai noi, probabil. Deci noi am făcut altceva decât să înfierăm măsurile de la Budapesta dintr-o altă lume. Alea n-au legătură cu civilizația de astăzi, cu Uniunea Europeană, cu atât mai puțin, cu contextul european, să organizeze așa ceva. Și atunci am dat ca și comparație, încă o dată, exact ce merita Victor Orban. Adică i-am răspuns practic cu aceeași monedă. Bă, cum ar fi ca altă țară să facă un lucru de genul ăsta? Noi nu puteam să organizăm antimigranți, că la noi au intrat vreo 4 în România. Da, și atunci am propus, noi cum ar fi dacă am organiza un referendum să-i scoatem pe unguri din România sau din Transilvania, am văzut că am spus acolo. Ei bine, ei au zis că sunt xenofob și m-au făcut praf, că vin de la pădure, că nu știu ce. Am văzut declarații, păi sunt mult mai periculoase declarațiile lor decât ale mele. În primul rând că se pare că CNA-ul chiar nu înțelege. În calitate de jurnalist independent, libertate, eu nu sunt omul Iohannis sau al liberalilor. Uite, chiar vreau să vă fac o propunere. Da? Să nu plătim această amendă și să devenim prietenii lui Klaus Iohannis, cum face realitatea. Se poate? O să întreb și eu. Uite, nu mai plătim de aici înainte nicio amendă și ne dăm pe brazdă, susținem pe cine trebuie. Noi nu suntem prietenii PSD-ului, nu suntem prietenii liberali, nu suntem prietenii Iohannis, nu suntem prietenii lui Băsescu. Deci în condițiile astea, da, nu avem unde să ne sprijinim într-o astfel de acțiune și după ce toată lumea a luat amenzi acum cu manifestațiile astea și cu escaladarea evenimentelor pe care le cunoaștem, prezentate trunchiaci, mârșav în presă, toate posturile de știri, mai puțin noi, au luat amenzi în această perioadă grele de tot, sigur că iată a găsit și CNA un motiv să mă pună la zi. Dar încă o dată ei n-au înțeles. Eu înțeleg că nu se uită la emisiune, că au multe pe cap. Dar măcar atunci când cineva le-o povestește sau se uită pe televizoarele alea și revăd, să fie atenți. Contextul era ăsta. Încă o dată trebuie să fac dreptate mie. Este o emisiune de pamflet în care pot stigmatiza așa ceva. Asta face o emisiune de pamflet. Îmi pare rău. Nu s-apucă să râdă ca ăla cu gogoșarii pe piață. Da? Idolul femeilor chioare care face emisiune de divertisment la Digi24. Nu-mi permit să fac așa ceva. Da, avem o emisiune serioasă unde cuvintele contează. Noi nu suntem niște măscărici ca ăia. Da? Care nu au nicio greutate, nu au nicio cultură, nu au nicio pregătire. Aia nu sunt jurnaliști. Sunt clowni. Da? Aduci la televiziune să se scălăm bă, lumea la ei. E o rușine. Da? Nu-mi permit așa ceva. Eu am, bineînțeles, iau atitudine. Nu sunt xenofob. Cum să fiu xenofob când eu pleznesc națiunea română în același mod? E interesantă această chestiune. Ea vine chiar în ziua în care am aflat că Parlamentul României vrea să desființeze Consiliul Național pentru combaterea discriminării pe motive evidente. Acesta fusese alocat UDMR-ului din motive politice. UDMR-ul îl manipula ca pe o sursă de profit, da? Măcar profit intelectual, și ne pleznea pe noi. Acum o să cerem și noi, probabil, în instanță să ne dea bani înapoi. Pentru că nu mai putem. Avem niște procese și cu ei. Da, ce procese să mai fie alea când CNCD-ul se închide, se desfințează? S-au dat seama cei din Parlamentul României, deci nu CNA-ul. O instituție totuși un pic superioară, că ea acționa împotriva României. Da, noi nu mergem până acolo. Nu suntem, ne-au comparat unii cu marii noștri xenofobi
cum să spun, atitrați, da? Defunctul Vadim Tudor, fostul primar al Clujului, Ghiță Funar, așa mai de, ce legătură are? Asta probabil pentru că nu le veneau alte nume în minte sau... Din potrivă, noi am făcut un jurnalism de calitate, de anvergură chiar în momentul respectiv. Asta trebuia să faci. Că alții n-aveau grija evenimentelor din Ungaria, e problema lor. Erau niște lucruri de o gravitate extremă, extrem de grave. Ce am mai spus acolo? Am citit că am atacat faptul că națiunea maghiară nu vine din Europa. Istoria spune acest lucru. Da? Și asta am spus-o tot ca pe o ironie. Ce ironie a sorții? Asta și spuneam. Iată, ungurii au ajuns să-i alunge pe imigranți, da? Din Europa, ei care nu sunt europeni. Limba maghiară nu este o limbă europeană. Dacă ar fi făcut un pic de școală, cei de la CNA știau asta. Este o limbă fino-ugrică, nu este de origine europeană. Iar poporul maghiar de astăzi s-a format în urma unor migrații din continentul asiatic. Ei nu sunt europeni. Asta spuneam în emisiune, nu este xenofobie. Noi suntem europeni, da. Pe noi ne-au găsit cei din Imperiul Roman aici. Nu erau maghiarii aici. Ei sunt veniți din Mongolia de astăzi. Da? Și acum mai spune că romii vin din India. Nu e o rușine, că așa este. Da? De acolo vine, este țara lor de origine. Ei bine, neamul maghiar nu este de origine europeană. Atenție, ei nu au în Europa, practic, rădăcini. Au venit aici tocmai prin aceste migrații. Ei bine, cum un individ ca Ludovic, pardon, ca Victor Orban, și Ludovic fiind un nume unguresc, de asta îi tot spun așa, deci cum Victor Orban își putea permite, asta spuneam la momentul respectiv, sfidător la adresa tot ce se construiește. Păi Germania și Franța care, sigur, au fi făcut niște greșeli, permițându-le imigranților să invadeze Europa, nu făcuseră un astfel de referendum și nu-l vor face niciodată din motive europene și de bun simț și de loialitate față de ființa umană, în general. Nu-și permit așa ceva, pentru că Europa tocmai asta vrea să însemne. Da? Un spațiu deschis, tot mai deschis, unde oamenii să găsească refugiu. Nu vor face niciodată așa ceva. E bine, își permiteau maghiarii, mă. Intrați în Uniunea Europeană, acolo cu turma, da? După cum știți, odată cu alte 9 state, așa ca să se mai umple un pic spațiul respectiv, nu din merite. Astea sunt lucruri reale. Pentru asta sunt condamnat, asta am spus. Iar în România, dacă România ar fi fost la nivelul de primitivism al lui Victor Orban, ar fi organizat un contrareferendum de tipul ăsta. Deci dacă aici ar fi fost la conducerea țării un om de speța lui Victor Orban, acesta ar fi putut să zică, după ce a văzut referendumul de la Budapest, mă fac și eu unul. Sigur că nu o să-l iau în calcul dacă nu vreau. O să zic că n-a fost quorum sau, mă rog, n-a fost prezență la vot suficientă, nu-l iau în calcul. Da? Bineînțeles că nu pot să-l pun în aplicare, nu pot să-i dau afară pe maghiarii născuți în Transilvania. N-am nicio posibilitate, n-am puterea să fac asta. Este firesc. Dar puteam să organizez un referendum, cum a făcut și el. Nici el nu poate să-l pună în aplicare. Bineînțeles că era un referendum făcut în stilul unguresc. Adică să demonstrez eu lumii că sunt mai tare decât în realitate. Aici nu poate să pună în aplicare așa ceva, că nu-i de capul lui. Ungaria trebuie să respecte și ea niște reguli, până la urmă. El s-a lăudat și cu sârma ghimpată, că a fost cea mai bună măsură pe care a luat-o o țară europeană. Asta am condamnat noi. Unde e xenofobia aici? Eventual, puteam să fim condamnați cu aceste sume că nu suntem lași. Uite, dăm domnului Banciu de la emisiunea Luma lui Banciu 200 de milioane de lei veche amendă pentru că nu este un laș. Da? Și a tratat acest subiect. Sigur că este un subiect pe muchie de cuțit. Dar asta știm și noi. Da? Încă o dată, decât să facem niște glumițe de alea la care să nu râdă decât amărâții, da? Sau mai știu eu cine, și să ne dăm mari la televizor că noi avem mare succes cu emisiunea, mă, prefer să spun lucrurilor pe nume. Astea sunt subiecte delicate, dar adevărul ăsta e. El nu e nici la mijloc, nu e nici în altă parte. Așa e. Lucrurile alea trebuie condamnate. În contrapartidă, ca să-i demonstrăm lui domnului Orban de la Budapesta ce grave erau faptele, i-am propus acest contrareferendum. L-am propus eu, nu statul român, încă o dată. Dacă ar fi fost organizate, ei vedeți că era o catastrofă. Că am văzut acolo că membrii CNA au spus, păi sunt de o gravitate fără precedent aceste acuzații. Evident,
Dar imaginați-vă un pic soarta acelor oameni. Hai că pentru mine asta e. Mi-a achitat până la urmă amenda asta, așa cum am făcut-o și cu celelalte. Da? Dar pentru oamenii ăia care sunt expulzați și trimiși înapoi în continentele de unde veneau, numai pentru că au avut ghinionul să străbată o țară, da? Care i-a luat în tărbacă în felul ăsta, bă, este mult mai grav. Să se pună membrii CNA care nici nu vin la serviciu de două ori pe săptămână ca să se întrunească în ședințe, deci nici măcar nu vin marțea și joia, da? Dacă facem o statistică la CNA și o să o ducem în instanță, că n-avem încotro, eu nu cred că ei se prezintă de mai bine de o dată de 5 ori, da, la serviciu. Deci din 5 ședințe ei reușesc să strângă cvorum într-una. În 4 nu. Din motive că nu vin sau nu se înțeleg între ei. Păi bă, asta e o instituție care să mă calomnieze practic. Pe mine este o calomnie la adresa unui jurnalist absolut integru. Este, într-adevăr, nu fără precedent, pentru că domnul Herjeu a mai comis astfel de acte, dar este o bătaie de joc. Este o bătaie de joc. În primul rând că noi nu tragem cu mitraliera, noi tragem cu vorbele, da? Și față de ce se întâmplă în Europa și față de lucruri reale, că asta nu mai poți să spui că nu s-a întâmplat. S-a întâmplat. Referendumul ăsta a avut loc. Da? Și ce este o sfidare la adresa întregii economii europene, întregii societăți europene, întregii culturi europene. Eu nu am pretenția ca membrii CNA să înțeleagă ceva din Uniunea Europeană. Bineînțeles, n-am absolut nicio pretenție. Dar nu se poate face așa ceva. Îi rog atunci să citească textele din luna octombrie, așa cum au citit și pe mine în reluare, ale presei europene la adresa ceea ce s-a întâmplat la Budapesta. Și îmi permit să ridic două degete. Nimeni în Europa nu m-a înjurat pe mine. Da? În presă de atunci, ci numai pe Victor Orban. Încă o dată. Iar ceea ce eu prezentam aici este exact de amploarea a ceea ce el a făcut în realitate. Eu o prezentam pamfletaristic. Ce ar fi dacă i-am dat pe unguri afară din România? Într-adevăr, ar fi un lucru înfiorător. Așa este. Dar pamfletaristic, eu n-am făcut referendum. Distingi, domn. L-a făcut Victor Orban la Budapesta. Deci, încă o dată, rog avocații, am văzut în alte situații că sunt foarte bine pregătiți cei pe care îi avem, trebuie să meargă pe chestiunea asta în instanță. Nu se poate să fii condamnat ca jurnalist fără să fii omorât pe nimeni, da? Fără să fii buzunărit pe nimeni în cazul ăsta, fără să fii luat o șpagă de la vreunul, fără să mă fi dat de partea cuiva ca să scap. Pentru ce? Că am atras atenția asupra unui eveniment de o gravitate uluitoare, mă. Da, eu sunt de vină. Sau în emisiunea lui Mănăstire, ce știu eu ce invitat a spus o chestiune de asta, l-au penalizat, că noi nu luasem amendă pe cazul ordonanța de urgență 13, noi nu luasem amendă pentru că nu prea aveau ce să ne prindă acolo, i-au amendat pe ăștia de zeci de ori, de câte ori au putut, că nu se mai putea și acum stau, ci că pe bufet acolo, pe masă, solicitările de sancțiuni pentru RTV nu mai prididesc ăștia să le dea amenzi. Nu o să le mai dea la un moment dat, că sigur, acolo există compasiune. RTV-ul e altceva. N-ai un post de care te atingi mai greu. Și-au găsit ei o modalitate să mă pleznească pe mine. Păi încă o dată, domnilor, să desfințează CNCD-ul. Da? Parlamentul României, deci statul român, practic, îl scoate în afara legii. Nu contează că la origine Bogdan Diaconu, care este considerat un naționalist, da, naționalist, atenție, nu xenofob. Este considerat un naționalist, într-adevăr are convingeri astea puternice, ar fi fost el atacat și defăimat de respect. Eu am fost acolo în două rânduri, la acest CNCD, odată și cu avocatul, odată singur, deci este, atenție, ca în inchiziție. Da, nimeni nu te ascultă, ești condamnat înainte, da, orice spui n-are nicio importanță, păi era normal să se închidă. Și asta și spuneam atunci. Ați văzut că am avut dreptate și cu asta? Da? Vedeți că această instituție nu se închide pentru mine, stați liniștiți. Se închide pentru lucruri mai grave, bineînțeles. Dar asta spuneam și eu. Nu consider că acest Consiliu Național pentru Combaterea Discriminării mă poate sancționa pe mine. Pentru că, în primul rând, nu greșisem și, în al doilea rând, el n-avea competența asta. Ei bine, asta s-a demonstrat prin viitoarea lui închidere. Deci atunci procesele pe care noi le-am pierdut cu ei, ce sunt astea? Vreți să ne ducem la CEDO acum? Nu o să ne ducem, tată, că nu mă căciulesc pentru 50 de milioane. Da? Da, am pierdut niște procese pe nedrept. Iată o instituție care este scoasă, desființată, practic scoasă în afara legii. Pentru că ei aș făceau de cap, exact cum am spus și despre CNA.
Am fost sancționat acolo de domnul ăla care se uita la ceas din 10 în 10 minute, nici măcar nu m-a ascultat, nu cunoștea limba română, el aștepta avionul să plece joi, prindea avionul de Satul Mare sau de Baia Mare, ăla cu mustață, un nene care habar n-avea, da? M-a ascultat pe mine, mă înfiera. Pentru ce, mă? Da? Omorâsem pe cineva, eu am atras atenția, tată. Eram eu xenofob și naționalist. În ce sens? Sunt un pamfletar. Păi da, n-ați văzut ce scriu publicațiile occidentale, cum arată ziarele lor, cum se discută acolo? Ce eram așa de xenofob? Îmi dădea el așa cu putere de la el de zici că era Dumnezeu. Sute de milioane de lei. Păi de unde să le plătesc, mă, nene? Da? Tu nici măcar avionul ăla nu ți-l plătești. Nu-l plătești, mă, din banii tăi. Da? Deci el de două ori pe săptămână se grăbea joi la prânz, trebuiau să termine aia repede că el avea avion, să întorcea Mars dimineața. Ăștia mă condamnau pe mine. Da? Deci niște oameni care, într-adevăr, n-aveau, tată, cu toată părerea de rău, sigur, dacă a fost o instituție monumentală, Academia Română, da, mă condamna. Da? Mari scriitori, mari erudiți, cărturarii națiunii, mă luau lor, îmi găseau, îmi prezentau pe hârtie toate bubele. Bă, n-aveam ce să spun. Uite, nu spun nici în cazul ăsta. Noi suntem cu amenziile la zi. Da? Nu există vreo amendă neplătit aici. Toate procesele pe care le-am pierdut, le-am plătit. Să fie clar. Da, nu suntem ca realitatea. Dar încă o dată, dacă se poate și nu o să mai avem de unde plăti, n-am putea și noi să trecem de partea cuiva? Cui s-o nimeri? Nu știu, cui trebuie? Al lui Dragnea, al lui Iohannis, să nu mai plătesc și eu ca Rareș Bogdan ăla, da, care n-a plătit nicio amendă de nu știu câți ani? Să facem și noi același lucru. Da? De unde Dumnezeu, bă, tată, dacă ne amendează în fiecare lună cu 250 de milioane de lei, de unde să le tot plătim pe toate? Da? Pierdem toate procesele că suntem xenofobi. Deci eu sunt cel mai mare antimaghiar din această Românie. E uluitor, bă. Deci așa e, când n-ai probleme, într-adevăr, trebuie să justifice și existența, dragi telespectatori. Ce să facă? Da? Deci încă o dată am prezentat contextul în care s-au întâmplat lucrurile. Nu poate să pretindă nimeni de la nicio instituție că n-a fost așa. Ăsta era contextul. Râdeam în momentul respectiv, ține minte, zic, era o grimasă. Dar mi-amintesc perfect când i-am făcut această propunere de la distanță, sigur, teatral, la modul în care fac jurnaliștii. Da? Așa fac toți. Propuneam domnului eu, Victor Orban, de la Budapest, să facem și noi un referendum aici, să vedem. Da? Cât la sută dintre români și-ar dori să nu mai avem cetățeni maghiari? Atenție, era o utopie. Da? Era o glumă, era un pamflet ăsta. Sigur că nu se poate face așa ceva. Bineînțeles, nicio națiune n-a făcut până acum în istorie așa ceva. Cum să-l dai afară? Ăla vine și spune, eu sunt născut în Târgu Mureș. Maică mi-ai născut în Odorhei, taică mi-ai născut în Miercurea Ciuc. Bunicu, păi născut la Pride, bunica ai născut la Toplița. Da? Străbunicu este născut la Blăjel, străbunica ai născut la Ogra. Păi de unde, tată, să-l dai afară din țară? Da, deci toți sunt născuți în România, că nu sunt români. Că nu gândesc românește, că, într-adevăr, sunt dușmanii poporului român. Asta este o realitate. Și încă o dată, pe doamna Orșoșboia, sau cum o cheamă, Orșoia, Eva Borșoș Orșoia, așa, o informez cu tot respectul, stimată doamnă, nu eu, ci UDMR-ul a declarat recent că nu poate sărbători ziua de 1 decembrie pentru că este o blasfemie. Da? Ungurii din România, așa ni s-a spus, da? Întrebați-i pe cei de la UDMR. Nu recunosc ziua națională a statului român. Da? Ei, în aceste condiții, noi, atacând acești oameni, suntem considerați xenofobi? Dați-mi și mie, doamna Orșoia, da? Un exemplu în Europa, cu vreun partid din vreo țară europeană, da? Ca să nu vă plimb prin toată lumea să vă amețesc. Doar în Europa. Explicați-mi un singur partid cât e el de xenofob și de extremă dreapta, dacă știți, care a declarat public că el nu recunoaște ziua națională a statului în care locuiește, în care trăiește, care își exercită activitatea. UDMR-ul este un partid înregistrat în România care trebuie să reprezinte interesele românilor, nu ale maghiarilor. Nici într-un caz. Interesele românilor este un partid românesc. Da? Că vorbește limba maghiară acasă, el ar trebui să se exprime numai în românește în public. Atenție, pentru că reprezintă România. Harghita, Covazna și Mureșul sunt județe din România.
Da? El nu trebuie să se exprime într-o limbă care este limba a 10% maximum din populație. Da? Deci nu trebuie să facă lucrul ăsta. Ce este aici xenofobie? Da? A atacat cineva această declarație a UDMR-ului? Nu. Ei, noi nu puteam să rămânem nepăsători dintr-un motiv foarte simplu. Nu e normal să facem așa. Este de responsabilitatea noastră să luăm atitudine față de lucrurile grave, că ăsta e rolul presei. Nu să mă scălăm, băi, la televizor să nu spun nimic. Asta era o problemă foarte gravă. Deci nu noi, UDMR-ul. Și întrebați-i pe maghiari. Faceți un referendum în secuime. Să vedeți, recunosc ziua de 1 decembrie. De ce nu recunosc? Pentru că nu recunosc tratatele Marii Uniri. Da, nu recunosc 1918 în niciun fel. Păi de ce? N-ați avut atâta timp, doamna Orșoia, până acum să vă împăcați cu istoria. Da? Vedeți că astea nu vin de la noi. Astea sunt niște tratate internaționale. Da? Dumneavoastră ați pierdut niște războaie unde ați mizat greșit. Asta este. Așa cum și Germania a plătit, că după aia a revenit ca pasărea Phoenix și astăzi conduce Europa, n-a făcut-o pe șovinism. A băgat capul la ghidon și și-a făcut treaba. Da? Ne înjurând, ne certându-se cu francezii ca la ușa cortului în fiecare zi. Nu recunosc 14 iulie, nu recunosc Strasburgul, da? Nu, nu, ne făcând astea. Văzându-și de ale ei, Germania nu revendică Alsacia și Lorena astăzi. Așa cum face UDMR-ul. Atenție! Deci toate lucrurile astea sunt adevăruri. Și dacă instanța din România consideră că asta înseamnă să fii xenofob, să atrage atenția spre un lucru, mă tem că nu poți vorbi despre astea ca și cum ai tăia conopida sau varza pe masă. Nu poți. Și atunci trebuie să ai totuși o responsabilitate cât de cât ceea ce noi avem. Nu poate să ne conteste nimeni acest drept. Noi ne-am câștigat singuri, asta este. Lumea să uită, să recunoaște într-o oarecare măsură în aceste explicații și asta e problema. Gata. Trecem la un alt subiect, dar era totuși de făcut această precizare, întrucât așa stau lucrurile. Încă o dată, dacă vom fi penalizați, o să încercăm și noi să vedem pe toate căile prietenii cui trebuie să devenim ca să nu mai plătim aceste amenzi, că văd că se poate. O să stai, Rareș Bogdan, când a văzut că îi se pregătește ceva, a sărit și a făcut pe victima la televizor, spunând că CNA-ul vrea să închidă Realitatea TV. El are amenziile neplătite de ani de zile. Da? Deci iată că se poate, unii oameni gândesc, tot așa considerându-se niște somități ale libertății de exprimare și niște deontologi de primă mână, ei consideră că așa trebuie să-ți faci datoria. La noi nu figurează așa. Noi suntem cu amenziile la zi. Nu ne poate nimeni prinde să zic, bă, ăla n-a plătit. Ba da, toate sunt plătite. Dar încă o dată o să încercăm și noi dacă astea sunt subterfugiile celor care să simt mai bine decât noi, să facem același lucru atunci când o veni vremea. Bun, am primit un ziar, că tot vorbeam de istorie la un moment dat, un ziar de păstrat, evident, un supliment al Corriere de la Sera, la Domenica del Corriere. Ia uitați-vă cum italienii cărau peste Alpi tunurile în timpul primului război mondial. Această publicație, totuși permit să adaug, cred că mai degrabă o pui pe asta, pe prima pagină, în Adevărul de Weekend, decât pe Andy Moisescu, când faci un pic de istorie, este din 5 decembrie 1915 această publicație. Domenica del Corriere, iată, în primul război mondial. La guerre de 14-18, cum a rămas ea în istorie după vorba francezilor, la Grande Guerre. Asta este 14-18, iată, în 1915 pe italieni. O altă imagine și pe ultima pagină, din vremurile respective, așa cum putea să le redea și presa. Ce măcel! Bun, în comparativ cu asta, totuși, o să vedem ce are de spus și presa de la noi, să nu o condamnăm înainte de a o citi. De exemplu, în Cațavencii, o dramă la procuroare. Ia să vedem, sunt la vânătoare oamenii, îi vedeți, după ce judecătorii CCR au închis sezonul la miniștrii PSD, telenovela anticorupției românești seamănă cu o proză clasică rusească, o vedem aici, sunt niște personaje și bulele lor, desigur, hăitașii șefi de la DNA și de la parchetul general arătând cât au înțeles din separarea puterilor în stat.
puterea executivă trebuie executată. Laura Codruța Chioveși, o vedeți aici plină de trofee și cu Kalașnikovul în mână, pe stânga ecranului, în picioare. Bun, avem un subiect cu care probabil că ar fi trebuit să începem emisiunea dacă nu aveam totuși această informație de ultimă oră, și anume că, stați liniștiți, să numărăm orele până când Sebastian Ghiță va fi prins. Și că s-a strâns lațul în jurul lui intrat atât de tare încât nu mai există speranțe, cel puțin așa cred autoritățile în urma audierii soției sale. Aceasta era atât de sigură pe ea că Sebastian Ghiță o duce mai bine ca niciodată, acolo în Văgăuna unde s-o afla, încât au ajuns la concluzia că e o chestiune de ore până când va fi prins. Dispărut în urmă cu Dumnezeu știe câte luni, cred că ar fi și subiect de bacalaureat. La un moment dat, de exemplu, la Baltagu, l-ai putea asocia foarte ușor pe Sebastian Ghiță. Mare trebuie să fie totuși durerea. Sigur, acum nu suntem la cazul Victor Orban. Nu este așa o dramă ca un refugiat afgan ajuns la Szeged sau la Peci sau pe malul lacului Balaton sau la Nirejhaza să fie trimis înapoi la Kabul sau la Kandahar. Nu e aceeași dramă. Dar gândiți-vă totuși că poate și pe Sebastian Ghiță l-o iubi cineva. Poate că și Sebastian Ghiță o fi amic cu cuiva. Spun poate. Perhaps. Nu-i sigur. Dar poate o fi așa. Ce incertitudine. Exact ca aia în Baltagul, da? Să pleci după bărbatul și să ai în conștiință totuși ideea că el e mort, dar să nu vrei să-ți spui asta. Să mergi înainte cu orice preț. Să te convingi că moartea, de fapt, mai are și o întoarcere. Da? Câtă ambiție, totuși, ce mental trebuie să ai. Ce destin pentru oamenii ăștia, apropiații lui Sebastian Ghiță, să-l caute în gând și în visuri în fiecare noapte. Da? Băi, Eminescu ar fi putut eventual să scrie o continuare la Luceafărul, da, în care să-l caute prin stele, da? Pe unde îl găsea el, unde se pricepea el mai bine, prin codrii lui, prin lacuri, să-l caute pe Sebastian Ghiță ca un scafandru. Poate doar el să fi reușit, măcar metaforic, să ni-l aducă înapoi pe acest bastard, o erou al neamului, dacă nici nu mai știi în ce categorie să-l pui. Da, e un erou Sebastian Ghiță, e doar un fugar. De ce spun asta? N-am încredere în presa din România. Cei care îl detestă pe Ghiță sunt cei care îl detestau că așa trebuia? Cei care îl țin în brațe, îl țin în brațe pentru că așa trebuia. La noi nu există echidistanța asta, nu există rațiune. Și v-am mai explicat asta de atâtea ori. Dacă îl critici pe unul pe care altădată l-ai lăudat într-un context, ești considerat inamicul lui. Te-a cumpărat cineva. E, nu e așa. Un om nu are numai calități, nu are numai defecte. Sunt convins că și Sebastian Ghiță o fi bun la ceva. Încă o dată. Deci el nu poate fi nici înfierat 100%, nici ținut în brațe, fără niciun fel de județ. Adică orice ar fi, el este nevinovat. Nici așa. Dar, pe de altă parte, pe cine s-a sculs? Noi vedem ce se scrie în ziare sau ce apare la televizor. E neconcludent. Nici măcar instanța nu cred că și-ar putea face până la urmă o părere extraordinară. Procurorii? Cine? DNA-ul? Păi vedeți că și ăștia sunt în colimator. Dar nici pe ei nu mai poți să pui, să ai încredere. Nu mai poți să te sprijini pe raționamentul lor. În fine, deci este la un pas de a fi prins, același pas pe care îl tot facem în fiecare zi, dar deocamdată nu avem noutăți. Vă dați seama că dacă ele vor veni, va fi ca o explozie aici în studio și nu s-a mai vorbit decât despre Sebastian Ghiță. O să ne mai vedem în reluare. Probabil pentru că, evident, vor veni cei care îl cunosc pe Ghiță, cei care au făcut ceva ca să-l prindă, nu muritori din ăștia de rând și de vreme ca noi care stăteau și numărau zilele. No, vor veni oamenii cu adevărat îndrituiți să-l comemoreze sau să-l căsăpească, depinde cum va fi cazul, pe Sebastian Ghiță. Atenție, românii anunță că se vor aduna din nou un număr mare duminică în Piața Victoriei. Este practic o telegramă. Protestul de săptămână aceasta ar avea ca temă, aici e ca la școală mai nou, nu este vorba de vreo disecție, da? Nu este vorba de vreun batracian, ci este susținerea Direcției Naționale Anticorupție și depolitizarea CCR. Și oamenii vor ieși în stradă cu această temă fixă. Acum, sigur, cunoaștem toate plăcile, toate
cum se numeau alea, toate vinilurile, da? Discurile de vinil, le 45 tours, cum le spuneau francezii, toate astea le cunoaștem, sunt ONG-uri care plătesc, cum a zis Liviu Dragnea, caută el, face acum cercetări, dacă nu e în stare procuratura, să vadă exact cine a plătit ca oamenii să iasă în stradă. Pe de altă parte, da, cealaltă tabără spune la fel. Da, noi suntem aici pentru că am fost amenințați de nu știu cine, vor să ne ia capul. Deci în România nu există posibilitatea să te duci spontan, să crezi în ceva. Este cea mai bună dovadă că nu contează. Și adevărul și minciuna sunt în aceeași goală la noi. Deci clar s-a spus. Noi ne-au ieșit în stradă, au fost pașnici. Da, au fost civilizați, s-au manifestat într-adevăr cu o forță teribilă, cum n-a mai cunoscut România practic niciodată, o forță extraordinară, da, care a emoționat până la lacrime Europa aproape, ați văzut că ieșeau și în alte țări, orașe și capitale europene, oamenii să fie solidari alături de manifestanții de la noi. Bine, în România a apărut clar ideea, sunt manipulați. Sunt oamenii cuiva, de asta n-au lider, de asta n-au un reprezentant, de asta n-au un slogan, de asta sunt muți, i-a plătit cineva. Cine să-i plătească? Agenturile străine, da? ONG-urile ăștia care vor să fure România, adică ce ironie și asta. ONG-urile vin să fure în România, da? Ok. Da, ce fac asta? Îi lasă un pic pe români, practic cu izmenele în vine, da? Furând din ce ar urma de fapt românii să fure de la români. Că asta fac ONG-urile, nu? Vin și mai fură și ele câte ceva. Ce s-ar întâmpla dacă n-ar fi străini? Ar fura numai românii. În speță, în principiu, cei care au putere. Clasa politică, în general, ar fura ea tot. De asta ei sunt atât de porniți împotriva străinilor. Dar de ce să fure și ăia din țara noastră? E adevărat, politicienii nici noștri n-au anvergură. Ei nu pot să fure din alte țări. Și atunci, văzând că se fură din România, ei simt că le trage cineva preșul de sub picioare. Într-adevăr, dintr-un total al comorilor acestei țări, vine un altul, un intrus, și ia și el. Românul nu-i de acord. El ar vrea să fure el ce-i la el în țară. Că nici el nu se duce pe bună dreptate să fure din minele de aur din Zimbabwe sau din Congo Kinshasa. El nu fură al nostru. Cum să se ducă el până acolo? El nu cunoaște nicio limbă străină. Da, el nu-i vaccinat. El nu știe cum să ajunge până acolo, nu știe geografie, nu știe istorie, nu cunoaște nimic. Cum să ajungă el să se ducă să le ia ălora mâncarea de la gură? Și atunci, pe bună dreptate, este indignat că vine cineva și ia lui supa din față. Da? ONG-ul nu știu care, hipermarketurile nu știu care, ne lasă pe noi, da, cu dinaintea goală, că noi trebuie să furăm absolut tot în această țară. Ceea ce am și făcut, Dumnezeule, am făcut atâția ani. Agenturile astea s-au retras după Neanicu. Nu țineți minte, au fost ani foarte buni, știe domnul Năstase, știe domnul Iliescu, când numai ei erau. Da? Cine fura atunci din străinătate? ONG-urile astea erau departe. Îi văd acum pe investitorii străini care vin la noi amărâți ăștia, care mai deschid câte o cafenea, săracii de ei, săracii de ei, nenorociții. Da? Au venit cu 25 de ani întârziere în România. Vă dați seama ce profit aveau dacă interveneau în anii 90? Toată corupția aia care era atunci la 1000%. Dați seama ce ani au pierdut, considerând România o țară nevandabilă, da? O țară fără cum județ, o țară pe care nu te puteai baza, da, dar la putere de cumpărare românul se dădea peste cap. Și-ar făcut orice pentru o cafea ca lumea în anii 90. Proștii ăia stăteau și investeau în alte părți. Dar lăsați politicieni și români de ăștia de suflet și nu fiți așa supărați, că pot să vă dau și eu alte exemple. De exemplu, mari ăștia americani care au brandurile astea de cafenele, da? Au deschis, de exemplu, prima cafenea de tipul ăsta, sigur nu o să le dau numele acum că după aia o să iasă scandal, au deschis prima cafenea de genul ăsta în Marseille în urmă cu vreo 4 ani. Da? Acum nu mai prididesc cu lansarea lor. Anul trecut, deci numai vara trecută, vara lui 2016, Marsilia a avut 5 milioane de vizitatori străini. Deci nu din Franța, din afara Franței, 5 milioane de turiști străini. Știți ce înseamnă asta? Cât are România în 4 ani și jumătate? Toată țara a avut un singur oraș într-o vară. Și respectivii, da, deschiseseră prima cafenea în urmă cu 3-4 ani acolo. Atenție!
Ei erau plini de cafenele în restul Europei și prin orășele de astea de doi bani, gen insulele grecești și nu știu ce. Sigur, în Franța, ok, sunt branduri mari, într-adevăr, care țineau cafenele, dar nu contează. Ce, nu te bați cu ăia când tu ești lider mondial, ce importanță are că ăia să instalase acolo. Deci asta apropo și de ce se întâmplă la noi, că sunt unii chiar mai proști decât noi. Asta vreau să vă spun și că am fi putut să ajungem pe mâna agenturilor străine mult mai devreme. Asta era ideea. Da? Că ne fură acum. Ok, dar cei care nu mai sunt la putere și care au apucat să ia ciolanul, varza, fasolea în anii 90, când străinii erau departe de această țară. Ei investeau numai în locuri în pierdere, atunci s-au căpătuit. Au rămas acum, într-adevăr, să uită la ăștia care nu mai pot să fure chiar tot. Așa este. Ziua de astăzi, ca politician român, nu mai poți să furi chiar tot în țara ta. E, într-adevăr, soarta. Asta este. E vorba de soarta aici. Deci o să iasă lumea în stradă ca să susțină DNA-ul. Și noi susținem DNA-ul, am spus-o și ieri. Dar, atenție, noi susținem pe cei care eventual, înscăunându-se în funcțiile respective sau fiind numiți acolo, nu-și fac datoria. Da, instituția în sine este însă de neatins. Bineînțeles, este practic o putere în stat, de asta mă mâhnea ieri și eram nedumerit la atacurile politicienilor la adresa acestei instituții. Păi ei uită că ei trebuie să ne apere. Da? Ei, politicienii, trebuie să ne apere de toate fără de legile astea. Și atunci să susțină instituțiile care, atenție, nu sunt private, nu sunt ale mele sau ale familiei mele. Sunt instituțiile statului. Deci nu poți să te răzbuni pe ele, dar să vrei să le desființezi, ele fiind până la urmă etalonul corectitudinii. Trebuie numiți oameni integri acolo, instituțiile n-au nicio vină. Da? Tot așa cum dădeam exemple și cu primul ministru sau cu șeful statului, nici ei n-ar trebui până la urmă să fie alungați de acolo cu tot cu podium. Cum se numește, cu piedestalul respectiv, da? Cu scena respectivă. Aia trebuie să rămână. O să vină alții să se urce pe ea și să ne conducă de acolo. Deci doar oamenii pot fi suspectați de așa ceva. Sigur că ei s-au abătut și peste oameni și peste instituții încercând să le scoată pe toate. Dacă s-ar putea în afara legii, este o ură pe care o condamnăm. Da? La fel cum am făcut-o și în cazul politicii de la Budapesta. Nu o să fim niciodată de acord cu statul român care încearcă să bage pumnul în gură cui? Da? Propriului eu, practic. Adică băgând pumnul în gură DNA-ului, dar răstignindu-l pe cruce, tăindu-i din drepturi și din puteri. Tu până la urmă nu-ți faci tu harakiri. Nu e o instituție a statului asta. Tu ești, să zicem, șeful senatului. Cum poți să te răzbuni pe o instituție a statului numai de aia că tu ești la ananghie? Da, politica nu se face pentru tine. Tu trebuie să o faci și pentru cei care vor veni după tine. Pentru ei poate că va fi util DNA-ul. Uite, pentru oamenii ăștia care vor ieși în stradă, va fi util DNA-ul în anii care vor veni. Ideea ies. Atenție. Nu că au încredere neapărat într-un om sau altul, cum se va spune. Sunt plătiți de Chioveși și sunt plătiți de nu știu cine, ce ONG să susțină. Nu, nu, instituțiile trebuie protejate. Noi suntem obișnuiți ca statul să nu protejeze nimic în țara lui. Dar nu e normal să facă așa. Bun, trebuie să luăm o pauză, că ne pleacă trenul. Dacă nu, degeaba arătăm noi biletul, că nu mai folosește la nimic. Revenim. Absolut minunată prima pagină din Kamikaze. Este practic o capodoperă. Iată, pentru cei care se uită numai la premiile Oscar, e bine, hoțcarul pentru întreaga activitate infracțională merge la, vedeți mustața lui Liviu Dragnea, trimiterea este evidentă, da? La, este șters, land, brutărie. Superb, într-adevăr, este absolut genială această primă pagină, într-adevăr, în Kamikaze. Hoțcarul pentru întreaga activitate infracțională merge la... Bă, umorul totuși a mai rămas. Pe ultima pagină îi vedeți Liviu Dragnea călătorind la Târgoviște, alături, e adevărat, nu de soața lui, în această imagine o recunoaștem în rolul Elenei Ceaușescu pe Gabi Firea, da? E, cu soața altuia merge Liviu Dragnea la Târgoviște, sau călătorește la Târgoviște, dar este epocală, în orice caz.
În evenimentul zilei, dezvăluiri picante din procesul de divorț al magnatului Dan Adamescu, femeia care l-a iubit mai mult decât orice, iată, îi cere 20 de milioane de euro pentru că a înșelat-o. Vă, dar și înșelăciunea asta, vă, să plătește tată. Deci dacă ai bani și ai posibilitatea să înșeli, că dacă n-ai bani, oricum nu poți să-ți înșeli nevasta. Deci dacă ai bani și ai înșelat-o, trebuie să dai 20 de milioane de euro. Bă, dacă l-ai iubit, dacă l-ai iubit, cum să-i mai cer, mă, 20 de milioane de euro? În fine, v-aș mai arăta în adevărul. Dorneanu a refuzat o probă esențială în dosarul Tăricianu contra DNA. Și atenție, vine primăvara. Ăsta nu e un mărțișor, este un țânțar. Dar nu contează, o să-i combatem și pe ăștia până în plăsele. Publicitate. Dan Bîra alături de noi. Bună seara. Într-o seară în care sigur că am avut evenimente sportive. Am avut două penaltiuri la Torino, ca și ai la ăștia mari. E adevărat că au fost acordate corect, m-am uitat. Și dacă n-ar fi fost, da. 1-0 pentru Napoli la pauză la Torino, în semifinala Tura Cupei Italiei, le-au pus-o de două ori pe VAR. Repriza a doua. Mai tragic a fost la Juventus. Real Madrid cu Villarreal. A ieșit scandal ieri. Da. Așa este, Villarreal a condus cu 2-0 pe Real. Realul a egalat din penalti și până la urmă sigur i-a făcut cu 3-2. Așa e când ții cu echipele mari, n-ai nicio... E ca în telenovele. Întotdeauna se termină cu bine. Spuneai de Timișoara care s-a calificat în finala Cupei Ligii, dar nu și-a luat banii. Da, nu și-a luat banii. Au avut probleme chiar să dispute meci.